Elena, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi suflete călătoare, visători printre timpuri și exploratori ai nevăzutului, bine ați venit într-un spațiu de taină, unde instrumentul nostru nu este doar o metodă, ci o poartă, hipnoza regresivă. Astăzi vom deschide împreună cu blândețe careva din comorile ascunse ale memoriei sufletului, fragmente de istorie șoptită pe care timpul le-a păstrat doar pentru inimile pregătite să asculte. Dacă simțiți că întreaga voastră ființă are nevoie de o atingere adâncă, de o reașezare în lumină, să știți că vă putem oferi cu iubire servicii de purificare energetică și ezoterică create special pentru voi, prin sesiuni online care unesc distanțele sau prin fotografii, ca un fir invizibil de mângâiere. Astăzi, Elena va coborî în brațele hipnozii fără să cunoască destinația. Eu îi voi fi călăuza, legând pe râmul, iar ea va descoperi totul cu ochii inimii, clipă de clipă, în timp real. Așadar, așezați-vă mai aproape de voi înșivă, deschideți larg ferestrele sufletului și pregătiți-vă pentru călătorie dincolo de vălul obișnuit. Vă dorim o vizionare învăluită în emoții și uimire. Elena, inspira adânc Mm. și lasă aerul să-ți mângâie toată ființa. Expiră cu tandrețe, eliberând orice urmă de neliniște. Treptat simți cum corpul tău se lasă purtat ca o frunză ușoară pe un râu lin al relaxării. Cu fiecare respirație inspiri pace, iar când expiri, orice grijă se topește în aerul cald. Imaginează-ți un val de liniște pătrunzătoare ce coboară domol din creștet și se așterne până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin moi, grei și ocrotiți. Te simți liberă, te simți ușoară, ca și cum ai pluti pe un nor de vis, alintată de un cântec de leagăn. Fiecare sunet din jur este o mângâiere care te aduce mai aproape de tine, iar vocea mea e doar o punte blândă, un fir de lumină ce te conduce către pacea ta interioară. Număr acum
de la 5 la 1 și cu fiecare treaptă tu te scufunzi de 10 ori mai adânc în liniște. Cinci. Totul devine ca o îmbrățișare caldă. 4. Mintea ta e un lac limpede și nemișcat. 3. Simți cum te desprinzi de orice povară, ca de o haină veche. 2. Încă un pas și ești aproape de tărâmul viselor adânci. Și 1. Acum ești complet relaxată, învăluită într-o stare perfectă de hipnoză, ca într-un leagăn de lumină. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2 și 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2 și 3. Cum găsești acest spațiu? Nu, sunt în fața unei uși masive de lemn care așteaptă să deschidă. Sunt Sunt mai multe imagini, dar asta e concretă, stau și mă uit la ea. bine. Are simboluri, are Ce simboluri? inscripții, e cu pătrățele mici așa lemn, este un lemn maro, îmi vine culoarea mahunului, maro ăla. Și în pătrățele astea sunt simboluri, cercuri, triunghiuri, sfere, spirale, cacile așa, ca arcurile, animale, dragon, e jos. Bine. Elena, Jos sunt animalele astea, uh, tip entități, nu animale normale. Da. ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil și mergem într-un spațiu care ne va permite să efectuăm investigația de astăzi. 1, 2 și 3. La ce nivel ne-am ridicat? Acum suntem 6. Bine. Tema noastră de investigare de astăzi este mass media. Da. Asta era toate Te conectezi inscripțiile astea. la 3 de toate canalele informaționale. Erau sigiliile lor ezoterice. 1, 2 și 3. Vizualizează toate canalele informaționale. Acum la 3. Ele se divizează în două părți.
o parte este informația adevărată, a doua parte sunt cu informație eronată. Da. Te deconectezi de la canalele cu informație eronată la 3, 1, 2 și 3. Da. Acum îmi spui, ce senzație apare în corp când rostești cuvântul știre? Nu vine să vomit. Are o senzație, îmi dă senzație de vomă și blocaj în gât. Fiindcă e impregnat foarte mult cu informații negative pentru scăderea vibrației. De aici în jos. E ca și cum blochează corpul și mintea o duce, deci când se produce nodul ăsta și senzația de vomă, efectiv blochează mintea și o duce pe canale de vibrație joasă, canale negre le văd. Ce voce interioară îți spune dacă o informație este adevărată? Pur și simplu știi știu ce fără să analizez cum este energia aia, ce unde vor să, să ducă energia și să ducă atenția. În momentul când o știre vorbește de ceva negativ, vorbește despre ceva ce te duce într-o anumită direcție care vor să-ți capteze atenția și atunci dacă ești atent, prezent și atent, fără să fii implicat, întâi, în primă fază știi, întâi cercetezi. E ca o cercetare mai atentă ca observator. Și îți muți atenția, pleci de acolo. Dacă nu găsește nicio legătură pe corpul tău, în interiorul tău. Unde în corp simți o minciună prezentată ca adevăr? Se simte mai multe locuri. Depinde de unde vrea să te tragă. Adică de la picioare până la cap, știrea respectivă. Dar în primul rând, prima a fost gâtul, a doua plexul solar și a doua plexul vital, pieptul, a treia. Dar prima dată s-a simțit în piept ca o energie grea. Asta este pentru toți? Pentru cine e atent și prezent, simte de unde se leagă, de ce energie a corpului se leagă și ce energie vor să mănânce. Iar cei care nu sunt atenți, prezenți și sunt în karmă, o iau ca și nu sunt atenți ce emoții vor să scoată la suprafață, frica, îngrijorarea sau o iau ca de bună și merg direct pe ea. Merg direct pe ea și o iau ca de bună și încep să intră în vibrații. Vorbesc de știrile negative, că majoritatea aici sunt în față știrile negative. Celelalte le percep ca informații, adică nu o știre, o informație.
Ce imagine îți apare când închizi ochii și spui mass media? Mi- Mi-apare ca o masă mare, deci ca pe tot pământul. O, o masă de fum negru care coboară, care învăluiește terea. Și prin ea, media, curg canalele astea de informații și acaparează energetic mediile, special oamenii, animalele. Și din informațiile astea se formează egregori și o văd pe diferite locuri, că unele locuri le scade vibrația pe Terra, vibrația spațiu. Și se produc diferite, așa zis, conflagrații sau vulcani, secete, schimbă fluxul apelor în funcție de ce știre este. Ce culoare are energia unei știri care te informează real? Poate să fie reală în 3D. Eu văd în 3D este real, dar în energetic nu este real. Știrea este neutră, este ca o plasă, ca un, așa, știi cum e perete, ca de cum curge apă, cu lumină prin ea și cu gri. Ea în 3D este reală, dar în energetic e formată din energie care se, se pune acolo de a deveni reală. Și dacă schimb cuvântul real cu cuvântul adevărată, Nu este adevărată. Adică e parțial adevărată în mhm. 3D. Parțial este adevărat în 3D. Dar ce culoare are energia unei știri care te dezinformează? Depinde ce energie mănâncă, văd mai multe culori. De la culorile frumoase, care sunt impregnate și dau nuanțe urâte, care îți dă senzația de neplăcut în fața ochilor culorii respective. Sunt culorile gri metalic, metalice, maro, închis, negru, tot. Și până la portaluri negre și egregori de toate nuanțele, cu toate culorile în ele. Și pe ansamblu are culoarea aproape negru. Cine privește prin ochii celor care urmăresc un buletin informativ? AI-ul, entitățile, dau semnale unele alteia, fiecare care sunt în carne, au implanturi și entități. În funcție de ce canal accesează, entitățile și implanturile lucrează pe structuri mentale, emoționale, vibrație
și oamenii respectiv schimbă, cum s-ar zice, schimbă direcția. Și sunt entități de tot felul. În spate și chipuri de tot felul și sunt tehnologii, AI-ul, sunt din nave, de pe Terra, din alte spații, văd. Lumi paralele. Lumi paralele. S-a deschis și lumi paralele. Cei cu meta sunt lumile astea paralele. O infinitate de realități care se pierd prin ele și se închid. Se închid și se deschid ușile. Și aici sunt tot felul de entități care accesează lumile paralele. Ce emoție a fost plantată sau au încercat să o planteze în tine de ultimul titlu pe care l-ai citit? Îngrijorare. Și după aia frică. Încă nu am... Văd că se plantează, încearcă să planteze și spaime și tot felul de emoții care se leagă, dar îngrijorarea. Dar nu s-a prins, văd. Ce gând care nu ți aparține a apărut imediat după ce ai consumat un material media? Mai multe aspecte în diferite timpuri și spații. Și în spațiul ăsta, de acum asta, îmi pun întrebarea, nu, dar ce vor să facă ăștia? Ce vor să vehiculeze? Deci întrebările de acum înainte erau diferite. Deja știți ce vreau să creeze? Vor să creeze spații-timpuri, deci să co-creez cu ei. Deci în minte, mă văd înainte, în momentul când primeam informație și o știre special, e ca și cum îngrijorarea co-crea cu ei. Îngrijorarea și frica. Și pur și simplu ca și cum vedeai ce se întâmplă, cum se întâmplă realitatea respectivă. Și asta înseamnă cu creere și da energie. Particip la crearea știrilor. Nu mai particip. Acum e altă. Înainte participa. De un timp de mult. Acum mă uit și e ca și cum când îmi pun întrebarea ce vor să facă, le intru să decodez informația adevărată. Nu să mai o creez Mhm, cu ei. mhm. Și zic, asta e. Ce fir invizibil îi leagă pe cei care privesc la ecran în timp ce derulează știrile. Deschid plexul solar, depinde, că văd că de la plexul, în funcție de ce știre, dar cei mai mulți sunt de la plexul solar în sus. La menta sunt energiile mai înalte, care dau o frecvență mai înaltă, că se co-creează energetic cel mai mult. Și efectiv sunt fire
Sunt mulți care au toate firele, sunt mulți care au numai câte un fir legat și e o creare energetică prin știrea care previne să desface canalul mental și după aceea co-creează prin informațiile care le primesc și încep să desfacă să emoția. Deci primește mental informația, desface emoția și începe să creeze mental știrea cu ei. Și se încarcă cu energie foarte multă și se încarcă și egregorul, se încarcă tot clasta energetică pe Terra care au, au făcut-o ei. Și ăsta este egregor. E și egregor. Deci face parte și din egregor. Fiecare știre formează un egregor? Nu, formează în egregorul respectiv o capsulă mai concentrată. Mhm. Și văd că de la egregoarele astea se duc în creiere de a se întâmpla realitatea, de conflicte îmi vine prima dată, dar sunt mai multe aspecte. Conflicte, tot felul de lucruri karmice, negative. Sunt multe aspecte. Violuri, rezerve energetice, omoruri, cazuri de astea deosebite, până la frica dispariției rezervelor, frica de sărăcie, care este un aspect, văd că orientează mințile oamenilor, că e ca un scurt-circuitează. Un program foarte greu. Și prin asta sunt legați greu la egregoarele respective și co-creează continuu sunt legați prin. Și în momentul când a încărcat știrea respectivă, este un interval de la 10 ore, 24, 48, în funcție de cât trebuie să o încarce, până la nivelul războaielor de ani. Pentru a da energie multă și A declanșa. da, a declanșa și a susține energetic conflictul respectiv. Ce cuvânt rostit frecvent în media declanșează în oameni o transă subtilă? Știre șoc. Știre șoc. Știre de maximă importanță. Știre foarte importantă. Adevărul dezvăluit. Da. Adevărul scos la iveală. Și asta, care a ieșit la iveală. S-a descoperit. S-a inițiat un program. Aici e vorba de programele astea, așa zis, politice, guvernamentale și tot felul de proiecte ca să-l încarce și să-l creeze.
Ce tipare de gândire repetitive au fost instalate în ritmul știrilor? Frecvența constantă a știrilor, orele respective sau din Mhm. oră în oră sau frecvențele respective care se obișnuiesc mintea cu un tipar. Adică, Oamenii așteaptă da, da, mintea, prelucrează mintea cu un tipar. acele semnale de oră fixă Da, pentru a asculta. da. Ce frază auzită la televiziune a devenit un program care dictează alegerile? Alegerile, ce că sunt multe alegeri. Dictează alegerile știrilor. Da, Păi, reclama de la ora respectivă când se dă știrea. Și este o știre foarte de maximă, așa o fac de maximă importanță, știri de maximă importanță și îi dă fluxul reclamei pe burtieră, să zice, pe burtieră sau sunt în colțuri. Sau mai este o diferită emisiune dinainte care pregătește mentalul să intre acolo, să ducă la știri. ce narațiune personală construiesc pe baza unor știri false. O poveste ca fiind adevărată. O poveste zis adevărată, care o implantează în realitatea 3D. Dar nu în adevărul. Ce decizii importante au amânat oamenii din cauza unor informații manipulate. Proiect, așa zis, proiectele lor de experimentare, de la, așa zis, excursii, construcții, investiții și tot felul de acțiuni și așa, infime până la acțiuni maxime. De a merge înainte pe proiectele lor, efectiv. E anulat că s-au închis anumite canale și neavând puterea și conștiința nu și le-au deschis să-și continue experimentarea pe ce proiecte și-au, la ce nivel. Reale au, cum să zice, au descărcat energie în realitatea respectivă și au golit sfera lor de experimentare și abundența lor. Au pus pe pauză totul. Ce părți din oameni sunt adormite de supraexpunere la informații? Capacitățile umane ale ființelor umane. Pentru a bloca energia și să aduce a-ți bloca energia ta de a te umple pe tine și a o direcționa în altă parte. Să se construiască total alte realități care nu corespunde cu a ta.
Și atunci tu stai pe pauză și ei construiesc realități. Și sunt deschise de la tine, cum s-ar zice, firele astea, n-a zice chiar portare, că nu sunt portare, canalele către ei și de aia se descarcă energie. Ca și cum i-ar băga în priză. Să fie atenți acolo și ei să descarce energie. Prin atenție o descarcă. Atenția le e acolo. Ce amintiri ancestrale se activează când auzim pericol național. În primul rând e frica de moarte, frica de dispariție, care nu e specifică ființelor umane implementată. Și atunci se deschide alt canale de vibrație joasă, unde dau energie în altă parte. Se activează frica, ca emoție ancestrală. Și plus de asta activează și programe vechi din ființa umană ancestrale care deschid o anume vibrație și energie nevindecată. O Și stare, da? da, nu neapărat stare, ca o emoție, nu e stare. E ca o emoție care nu și-o recunosc sau niște gânduri sau o vibrație care îți joasă. Și o stare, aș putea spune. Dar e pe ansamblu. Stare, Cum să zice, gând, emoție, da, stare energie. proastă. Da, stare proastă. Da. Ce traumă colectivă este reactivată de imagini de război difuzate zilnic? Fiecare suflet a trecut prin războaie. Experiența care a avut-o în creația asta a trecut prin traume, războaie și tot felul de conflicte. Asta există în fiecare ființă. Dacă nu e conștientă și n-a dat-o afară, se leagă pe un anumit stil de traumă. Asta și vor prin ceea ce fac, ca știre de război. Nu există suflete pe teră care a fost încarnate prin toate prin univers sau trei conflicte de tot felul. Și ai subliminal, în momentul când se deschide un conflict și îl continuă, se deschide subliminal, entitățile au grijă să facă legătură cu fiecare dintre suflete, să deschide exact partea aia care vor să o activeze din conflictele care le-au făcut. În subliminal, în undele subliminale, în memoriile ancestrale, știi cine duce războiul ăsta, ce tip de entități. Și se duce energia acolo dacă nu ești conștient foarte mult. Ca și cum te pune la încărcător. La, la priză, nu-ți bagă ștecărul în priză. Că moștenită din familie este folosită de canalele de știri. Mai puneam o dată întrebarea. Că Ce n-am frică moștenită din frică. familie este folosită de canalele de știri. Frica de pierdere. În momentul când sunt știri negative și se activează, mai ales războaiele, conflictele, sunt pierderi foarte mari. Și așa zis, astea, fenomenele naturale ale naturii. Da, acum sunt
90% sunt artificiale, induse și făcute artificial. Deci frica de pierdere în felul ăsta. S-au pierdut foarte multe din tot ce s-a întâmplat pe linie, că a fost război, că au fost conflicte, că au fost fenomene naturale. Uh, s-a, pierd, uh, s-a, s-a pierdut foarte mult, a avut de pierdut. Nu numai pe linia ancestrală, pe toate liniile. S-au pierdut foarte mult, adică n-au putut să-și construiască, a trebuit să-și ia din nou o altă karmă. Da, asta este voită. O altă linie, să o repornească de la zero. Deci, întotdeauna un nou început de la zero. Pierd că știți, niciodată nu se termină. O resetare. Da, ca o resetare, da. Ce contract nevăzut acceptăm din copilărie față de o autoritate informațională? Ce vezi, ce primești și cum ești educat. Dacă nu te ridici deasupra, nu conștientizezi și urmezi aceleași tipare. Informațional prin cuvinte, educație, de la părinți, de la societate. Și tiparele se perpetuează la nesfârșit. Mai e ceva. Eu mai văd o imagine. Da, e ca o piramidă care se construiește, niciodată nu se termină. Este învârte o energie care niciodată, tot timpul o dai acolo și niciodată nu se finalizează, fiindcă are în mijloc, are o gaură, e un portal și se duce către entități. Dai energie în ansamblul ăsta. Unul dintre ce mi-a apărut în față de colectare de energie. Ceva fără nesfârșit, ceva nesfârșit, fără sfârșit. Avem și roluri în alte vieți când am jucat într-un sistem de control al informației. Da. Într-o formă sau alta, da. Că sunt forme cu informații eronate. Nu așa cum este astăzi, dar într-o formă sau alta. Dar în momentul când începe conștientizarea, încep să corectez și transmiterea informației. Adică a ieșit din cercul ăsta vicios, că văd egregoare, văd tipare, văd familii care merg cu nuclee familiare care merg pe anumite structuri. Ieși, văd cei care dau informații, eronași sunt suflete. Și e ca și cum ieși din cercul ăsta și corectezi informația ca fiind și reală și adevărată, adică să înclin toate ansamblele, să, și să informația care se dă, să dea o direcție care pe celălalt îi redescoperă puterea interioară. Forța interioară și energia și
și își trage ștecărul din priză, cum s-ar zice, de la tot ce înseamnă informații. Asta fac ființele care se trezesc. Dar avem și careva jurăminte ancestrale Au fost, dar nu mai sunt. legate de ascultarea oarbă a unei voci oficiale? Văd ca o plăcuță o singură informație am avut-o ca ascultare. Dar aia foarte, foarte veche informație. E așa închisă. Dar e când nu a dat informația când a trebuit să ascult. Că văd în interior o rebeliune. Adică ca o energie care se acumulează când se sparge în interior. Și aș aștepta eliberarea. Dar nu e pe plan informațional. Adică de a da informația și de a o propaga. Aici nu. Aici, din contră, vă revolte. Total. Și la tine sunt mai multe etape, dar sunt începuturi. Când ai început să disimulezi, să cerni informația, să o așezi pe categorii, văd mai multe energii care curg, deja începe să se sedimenteze, se lasă rezidurile. Se lasă rezidurile și se cerne ușor, ușor informația. Avem și informații importante care ne-a fost ștearsă din memorie pentru a accepta o versiune oficială? Acum nu. Nu, a fost, e ca și cum nu neapărat ștearsă din memoria ta nu poate fi șters nimic. Doar blocată sau Blocată. Nimic nu poate fi șters. Blocată printre anumite tehnici, anumite programe puse în corp, cu cât corpul uman a devenit mai joasă vibrație, s-au pus sistemele, s-au mărit creierul ăsta tipic reptilian care ține de vibrații joase, de instincte, cele mai multe primare, când primește o știre, se acționează instinctele astea primare. Ori fugi, ori te lupți, ori dai energie, să activează emoțiile astea de vibrație joasă. Și ca o formă de apărare, dar fac greșit apărarea, în funcție de instinctele astea. Și întrețin, de fapt, conflicte. Eu mă refer aici, dar sunt mult mai multe conflicte și războaie. Nu mai sunt, dar au fost blocate într-o formă sau alta. totuși ce egregor colectiv se hrănește cu atenția oamenilor la știri? Toate entitățile, de la arhoni, văd ăștia care sunt, bine, cuvântul, care sunt hibrizi cu păsări, cap de leu, aripi și cu labede de tigri. Așa văd, dar iar văd reptile, văd. De asta sunt toate simbolurile astea era pe ușă, fiindcă fiecare și are canalul lor de a consuma energie. Insectoizi, draconieni, de tot felul, de la Bamompet, Satan,
Îi văd așa pe ființe, entități de stea de apă, tipic, de energia apei, de foc, toate se... Egregor, dacă e cuprinde toată Terra, inclusiv sunt toate entitățile. AI-ul care au construit arhonii, care au construit unitățile astea, inteligența artificială și unitățile arhonice. Arhanghelii care vin tot de ăștia, îi văd în dreapta spate, care e ca o armată. Deci toate entitățile care sunt pe Terra, fiindcă sunt toate simbolurile, informația trebuie să genereze dar folosești aceleași canale pe vibrații diferite, știri diferite, ca să fiecare să-și tragă energia lui. Ce se întâmplă în glanda pinală când suntem expuși la mesaje subliminale? Cristalele astea de lumină e ca și cum să fac ca o rocă de aia moată și grea. Că în momentul când eu văd ca o sferă de lumină cu multe ca și cum sunt cristale de toate culorile, mici așa, care ele sunt așa zis cristale, cum e sticla, vezi, prin ele dau o culoare anume. Și astea văd că captează informație pe vibrația lui și accesează informația, canale. Și în momentul când îl accesează din lumină, ele se aprind ca și cum corpul schimbă structura în lumină și dacă accesează informațiile astea, se închid, devine ca o piatră opacă. Devine lichidul ăla de lumină care plutește și accesează informație și văd că se activează, se mărește fluxurile astea negative, se aprind anumite zone din cap care sunt super activate și se formează ca o energie neagră în jurul lor și la un moment dat produc și boli și se blochează și sunt programe grele. Și e ca și cum s-ar instala o entitate în, în, în așa zis celulă, dar este mult mai mare. În bila respectivă de programe. Eu văd că asta adună din corp energie vitală, energie de lumină. Descarcă și mintea și corpul. La ce ar trebui să renunțăm pentru a percepe din nou adevărul brut? Da, la a deveni conștient și a fi observatori și a căuta să le descoperi intențiile lor din spate. Și atunci devii nu intră în... Tu ai descoperit ce intenții au și e ca și cum tu îți vezi de experiența ta ce ai de făcut. Ești conștient că nu te pot influența, fiindcă energia ta s-a întărit și le decodezi informațiile din spate. E ca și cum tu ai decodat toată informația, le construiești ca o sferă energetică
Și ca și cum o pui ca o barieră energetică, îți dai informația. La mine nu este valabil, adică nu ești în realitatea respectivă, ești în realitatea ta, ceea ce vrei să experimentezi. Bine că acces la ele ai, dar nu-ți mai pot influența experimentarea ta. Că ești tot timpul în informațiile astea. Dar e ca și cum tu, atenția ta nu mai este la ele și este la ceea ce ai tu de experimentat. Ce întrebare ar trebui să punem oricărei informații înainte de a o accepta? Ce stă în spatele informației respective? Adică spui întrebarea, ce intenții? Sunt mai multe, dar ce intenții are? Ce vrea să deschidă? Dacă unele din ce, ce vrea să se activeze pe egregor, sunt mai multe, dar dacă una dintre ele ți-ai pus-o, mergi la intenția cu care a fost dată știrea și atunci o decodezi. Și nu te mai afectează dacă ești conștient de sine. Mergi înainte, nu știi cum, nu. Eu sintagm, mergi înainte pe drumul tău. Și mi-a mai venit o informație așa, direct din minte, câinii latră o să mergi. Adică nu ești afectat. Ei își fac treaba lor, dar tu mergi în experiența ta. Ce se întâmplă în creierul nostru când recunoaștem o minciună? Te liniștești. Depinde dacă ești conștient să liniștește, dacă nu, asta și vor, să activează altceva, furia, frustrarea, instinctul de luptă, dacă nu ești conștient. Dacă ești conștient, le-ai închis peretele, ai construit ca un perete energetic și nu mai ești afectat. Adică nu te mai influențează cu nimic. Ce ar spune corpul nostru dacă ar putea vorbi despre ce simte de la ecran? Ce să spun? Îl bagă în priză. E ca un curent. Că nu vrea, că nu-i place, că descarcă celula, că ar vrea să facă altceva. Mai știi cum e, mai bine stau, zice corp, mai bine stau decât să mă bage mintea în priză. Că e ca și cum e ca o liniște și aici sunt programele și încep să curgă în corp, prin sistemul nervos, prin sistemul endocrin și atunci e descărcat. Vorbe la nivel de corp normal, dar văd altă variantă cu implanturile. Se activează implanturile și automat încep să apară pe unele zone dureri, blocaje, stări. Este necesar ca să privim nu doar cu ochii sau să ascultăm nu doar cu urechile careva informații. Ar Da, trebui să ne activăm toate canalele de percepție. da. În primul rând starea de prezență și să căutăm intenția din spate, să o descoperim cu adevărat. Sau ca și cum
Efectiv ai închis, ai pus perete energetic și nu mai asculți. Nu le asculți și nu te interesează. Sau cei mai care sunt conștient la nivel foarte, aș spune, impropriu spus, la nivel foarte înalt. Începe să lucreze pe invers, adică instant se deschid portaluri, ba de la Mama Terra, ba din sursă, ba din portaluri superioare și ca și cum contracarează știrile respective. Și de asta de multe ori nu se întâmplă, nu se finalizează cum vor ei și fiind energia uh, de se contrează, așa zis, concentrează, dar nu se contrează. Sunt cam egale, rămâne un conflict, rămâne o energie pe mai mulți ani. Și atunci depinde unde să dă energie. Dacă să dă energie de lumină, să închide într-o formă sau alta. Și din partea asta să închide. Dar își măresc sfera de influență pe vibrație negativă și de control. Dar când se închide din partea cealaltă, sau că e ca și cum celălalt nu se poate manifesta, uh, se, ca și o planare, ca și cum uh, rămân consecințele, dar oamenii nu mai pot, ființele umane și terra nu mai pot fi influențate în direcția respectivă și se produce ca o regenerare. Refacere, regenerare, structurare, tot. Mass media ne informează, ne dezinformează sau ne programează. Toate. Ne informează într-un stil greșit, dezinformează, normal că dezinformează, că se sunt dezinformații, adică după canale unde vor ei greșite, așa zis greșite, pe care vor ei, nu pe cele reale și adevărate. Și formează programe, deci totul, toate. Ar trebui să ne informăm. Da, nu să ne informăm, dar informația de plină conștiință. Că informația poți să o ai din interior, poți să o ai din informații, nu din știri. Că sunt canale și canale de informații. Putem accesa sinele nostru superior pentru a ne informa? Mai accesăm din sursă până în antisursă. Dar că deja de la 3 în jos sunt știri, nu mai sunt informații. Informații din orice canale. Dacă vrei să te informezi, poți să te informezi din orice canale. Mental, emoțional, scris, preluat informații din energie, deschis portal din sursă să-ți vină chiar din sursă, din sinii tăi mai înalți, așa, când mergi pe dimensiuni, să deschizi de la un nivel, să deschide informație de la alt nivel și o percepi. Vreau să zic că ne putem informa din orice dezinformare, Da. dacă putem accesa. Dacă suntem conștienți să accesăm, că putem să accesăm oricând, dar să fii Ce conștient că este în există. spatele acestei Da, dezinformări, da, ce scop da, și unde este adevărul ascuns. da. Știi, mi-a venit tot așa ca un proverb. Drumul spre ea de clădit cu intenții bune, adică informația poate să fie bună, dar intențiile sunt din spate, duc în altă parte.
sau poate nu și e concret explicată, real dovedită, demonstrată, că de aia sunt și cuvinte. Așadar, intențiile sunt mult mai rele din spate. Chiar dacă în aparență ele sunt bune, informațiile, da, îți pui întrebarea profund către tine, mă ajută sau unde duc și ce vor să facă cu informația asta. Care sunt cele mai periculoase canale informaționale? Ziarele, jurnalele, televiziunea, cinematograful, internetul. Deci toate sunt în aceeași măsură, dar depinde de flux. Cel mai mare sunt știrile prin, așa zis, televizor, canalele astea online prezente, că au afluxul cel mai mare. Au mai multe canale de Da, informare, da, da, auzitiv, da. vizualizare, Și e permanent. Că și când te, ritmuri da, speciale. da, că și la cinematograf tot aceleași simțuri sunt activate, dar nu, nu fluctuația cu care te duci acolo e foarte rară. Pe când la televizor e mai ales persoanele, văd ființele cu handicapuri fizice, sunt permanent în fluctuația ei. Deci depinde ritmul la care ești. Iluzionul este peste tot, da? Da, Iluzia. da, Elena, dăm și da. noi careva informații. Cum sunt informațiile pe care le difuzăm noi? Sunt pe canale de lumină, chiar dacă nu sunt. Deci ele sunt pe canale de lumină, din sursă până în și tot felul de canale. Dar aici de multe ori se vrea ceilalți care vor să acapareze informația, vor să le dai în diferite moduri, unii demonstrată, alții științific, alții Un limbaj specific, da? specific pentru fiecare. Pe când aici descriu într-un limbaj uzual, uh, așa cum văd și cum îmi vin cuvintele, ca să formez ca un tablou să se înțeleagă. Aici n-am cuvinte, am imagini. Cuvintele îmi vin. Și atunci cei care înțeleg dincolo de a demonstra și a spune științific, simt în ei informația, le schimbă starea și au înțeles undeva în interiorul lor, aha, și se leagă la rândul lor, se leagă de canalele astea de informații, că de aia se energizează sau simți că s-a desfăcut ceva, se leagă de intuitiv, nu se leagă de cuvinte, se leagă de canale direct. Care Și de este informație. sfatul pentru Da. cei care ne privesc, ne ascultă? Să aibă starea de prezență și să caute în interiorul sau să-și pună întrebări profunde în interiorul lor. Nu să caute în minte, nu să caute limbaje. Să meargă direct la ce au ei din sursă. Ca informația să desface în timp ceea ce dăm noi. Și pentru ceilalți tot așa, adevărat, tot așa să caute.
să caute adevărul din spate, dar nu prin emoții și vibrații negative. Să decodeze informația. Aha, asta e. Ascultăm și privim cu ochii și urechile inimii. Da, ale sufletului, ale spiritului. Că spiritul caută, decodează clar informația. Și aici îmi vine informație că eu cel mai mult nu vorbesc din spirit, vorbesc cu nivelul sufletului. Fiindcă sufletul vede și spiritul vede, nu are timp, spațiu, cuvinte și spiritul îi descarcă ca și cum îi descarcă mm, știi cum să se concretizeze informația în fizic, prin cuvinte. Oricum, o informație adusă dintr-un spațiu mai superior, într-un spațiu mai inferior, își pierde, Nu-și pierde calitatea energetică, se diluează când se dă informația prin cuvinte. da, Dar ea, energetic, e tot așa de mare. De multe ori, spiritul nu vrea să-mi dea cuvinte elaborate ca să nu construiască mental, uh, științific, în 3D, să se alinieze la imagini și la canale direct. Că am întrebat de ce nu cuvintele care le folosesc în fizic nu pot să le folosesc în energetic. Tipic științifice și asta mi-a spus. Pentru a se conecta direct la canalele astea, intuitiv și instinctiv să lucreze cu canalele astea energetice superioare. este important ce informație conțin aceste cuvinte, care sunt doar niște containere pentru transportarea ideilor, gândurilor. Da, și energiei. Bine, Elena, te deconectezi de la această informație. 1, 2 și 3. Da, acum s-a ușurat, parcă corpul nu mai în rezidurile alea informaționale care creează stare grea pe corp. Am ajuns la finalul acestei călătorii. Acum, cu recunoștință, ne retragem ușor din toate câmpurile și canalele informaționale pe care le-am atins, ștergem cu blândețe orice urmă, orice amprentă energetică, ca o adiere caldă. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux de lumină pură din sursa primordială care va spăla cu iubire toate rezidurile străine din câmpurile noastre și ne va umple cu energie vie proaspătă de plin. 1, 2 și 3. Acum pregătește să revii ca dintr-un vis frumos care ți-a atins sufletul în stare de veche, proaspătă, plină de lumină, acolo unde inima ta te așteaptă. Număr de la 1 la 5, iar tu îi îngădui minții să se trezească blândă, clară și concentrată. 1. Conștiința ta se deschide ca o floare la răsărit. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3.
Auzul și senzațiile tale revin ca o melodie familiară. 4. Gândurile îți sunt limpezi, curate, ca după un somn binecuvântat. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o pace adâncă în pept și o vitalitate nouă, gata să îmbrățișezi lumea. Elena, bine ai revenit, cum te simți? Foarte bine. Minunat! Dragi exploratori ai sufletului, călători prin adâncurile nevăzute, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare, prin faldurile timpului și ale memoriei tainice. Vă mulțumim din toată inima pentru prezența voastră caldă, pentru fiecare trăsărire de uimire, pentru fiecare lacrimă mută, fiecare zâmbet, fiecare comentariu, fiecare like, fiecare împărtășire ne dau aripi să duc investigațiile mai departe, ca pe niște scrisori de dragoste pentru adevăr. Cele mai calde mulțumiri Elenei, al cărei har și curaj și suflet deschis au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă simțiți că inima va șopi ceva astăzi, nu uitați să vă abonați și să atingeți clopoțelul. Așa veți ști când vom mai pleca împreună pe țărmurile neștiute. Până în data viitoare, păstrați-vă curiozitatea flămândă și sufletul larg deschis spre miseriile pe care mintea noastră, îmbrățișată de iubire, le poate dezvălui. Vă îmbrățișăm cu liniște și descoperiri interioare, cu dorul de ceea ce suntem dincolo de cuvinte. La revedere! Numai bine!